M-am hotărât să scriu această carte după ce am avut o convorbire îndelungă cu Părintele Mitropolit Heroteos Vlahos, și care mi-a spus că psihologia modernă, laică, aceasta seculară, academică, cum vreți să-i spuneți, a scos foarte mulți oameni din biserică. Al doilea motiv pentru care m-am decis să scriu această carte a fost practica mea de cabinet, care mi-a descoperit faptul că adeseori bolnavii care au trecut și pe la un psiholog de formațiune laică, clasică, îmi destăinuiau convorbiri în actul psihoterapeutic care contravineau flagrant dogmei și moralei creștin-ortodoxe. Eu, nefiind un psiholog de formație, nu mi-am permis să fac o analiză psihologică, epistemologică a textelor Sfintei Scripturi, a proceselor psihice care sunt menționate în Sfânta Scriptură, dar mi-am permis să fac o extragere a versetelor cu temă psihologică și am consultat circa 4.000 de versete în întreaga Scriptură. Mi-am permis să le clasific tematic pe temele principale ale proceselor psihice și las loc liber psihologilor, desigur, în primul rând psihologilor din biserică, să facă analize mai profunde, să facă studii de psihologie comparată, să găsească sensurile pe care dânsii sunt capabili să le descopere pentru că au această formație. Am vrut să pun la îndemâna psihologilor și medicilor și asistenților sociali și teologilor un îndreptar în care pot găsi ușor o temă, un proces psihic care îi interesează în mod deosebit, care decurge din convorbirea cu bolnavul și în felul acesta să se poată raporta la învățătura de credință ortodoxă, la dogma și morala noastră. În prefață mi-am permis să contest de pe poziția omului din biserică, dacă vreți, și a medicului care a făcut incursiuni în psihologia bolnavului, vrând nevrând, într-o carieră de 40 de ani. Mi-am permis să contest cel puțin două metode care sunt în mare vogă încă în secolul nostru, respectiv psihanaliza lui Freud și terapia Jung, care în mod evident nu numai că au, după părerea mea, o incompatibilitate totală cu psihologia creștină, dar chiar am găsit afirmații la acești doi autori care, din punctul meu de vedere, reprezintă un sacrilegiu la adresa religiei creștine.